a fluierat începerea celei de-a 31-a finale a Cupei Campionilor Europeni. În prima repriză, Steaua, care vă spuneam că evoluează în echipamental. Belodedici, liber Bărbulescu pe stânga și primit. Lung până în propriul nostru careu, a respins Belodedici. Înalt și a respins foarte frumos Bumbescu. Continuă. Schuster, pasă imprecisă până la Belodedici. Interes enorm pentru această partidă de a se înapoi la București cu preciosul trofeu. Belodedici. Așa, Carrasco spre Marcos. Marcos a rămas liber, șut peste bară. Absolut necesar abordării unei partide de asemenea importanță cum este finala Cupei Campionilor Europeni. Bumbescu până la Belodedici. L-a găsit în zonă liberă. Iată-l venit și pe Pițurcă. Față în care un nostru este acolo Belodedici, care revedeți această fază. Intervenția corectă și eficientă. A sărit Bumbescu. Valent, luptă frumoasă pentru balon. Belodedici este împiedicat să joace și arbitrul foarte corect a dictat lovitură liberă în favoarea echipei Steaua. Bumbescu în zona balonului nu a reușit să-l preia. L-au preluat jucătorii de la Steaua prin Belodedici, care își caută un coechipier liber. Ele acum pe atac Marcos și elegant ale Stelei. Este căutat cu insistență Marcos. Centrarea lui Marcos. Bumbescu este acolo. Archibald. Lângă el Bărbulescu. Recentrează Archibald. Respinge cu Cardo. Centrarea lui Gerardo. A trimis cu capul Marcos. Dar ușor pentru Ducadam. Foarte nervos Carrasco. El a intervenit la balon cu talpa înainte, existând pericolul de a-l accidenta pe Ducadam. De altfel, Michel Votro îl cheamă la ordine și arată pe merit cartonaș galben lui Carrasco. Combinăm, încercăm să liniștim jocul prin pase repetate. Prezent la absolut toate momentele fixe ale jocului. A trimis la marginea careului. Da, Alessanco venit și el acolo, l-a faultat pe Belodedici. Jaru acum la minge, Belodedici. Bumbescu încearcă europeni de care vă mai amintiți și ne amintim cu toții cu atâta plăcere. Încercare de atac a Barcelonei, reluată acum prin Petrața. Respinge prin Pronjol în Bumbescu. Julio Alberto trimite imprecis mașalonul lui Petrața. Carrasco. Una dintre revelațiile actuale ediției a Cupei Campionilor Europeni. Și în semifinale a învins de o manieră categorică la București. Schuster către Archibald la marginea careului. În urma lui vine Belodedici, dar Schuster și Lăcătuș. Archibald, Carrasco și Gerardo și acum Micheli a degajat lung. Archibald aleargă după balon. Archibald a rămas la balon, dar foarte frumos Belodedici. Este aplaudat Belodedici. Spaniolii, atacul Julio Alberto, urmărit de Bălan. Posibilitate bună de contraatac, Majarul. Duel frumos și sportiv până acum între Bumbescu și scoțianul Archibald. Vinge trimis
Iovan Belodedici, Pumpescu, de clasă continentală, la care și-a adus, evident, o importantă contribuție și echipa noastră campioană. La balon acum Victor a încercat să-i trimită în adâncime lui Carrasco. Barcelona în posesia mingii. Marcos, Belodedici. Și Belodedici obține o aruncare de la margine. Spuneam în prima repriză, cele două competiții continentală intercluburi, în care, iată, avem bucuria ca pentru prima dată o echipă. Ați remarcat, desigur, absența lui Stoica. Capitanul echipei Steaua nu poate juca, nu a reușit. Iovan s-a interpus pe traiectorie, Schuster, Archibald în poziție de offside. Iată, în această a doua repriză, din ce în ce mai periculoase, mai pe poartă se joacă. Majaru, Bulescu nu poate fi bătut în jocul aerian. Belodedici, Schuster a respins până la Pedrața. Are aruncări foarte lungi. Șut. Un moment de ezitare al totuși Barcelona de la margine. Bărbulescu. Carrasco l-a tras de tricou pe Bărbulescu. Jocul continuă. Luptă pentru balon. Schuster, Carrasco acum. În față este Belodedici. Recuperează Belodedici. Este faultat. Pumpescu. Dribling al lui Belodedici în fața lui Carrasco. Dribling al lui Carrasco. A trecut acum. A pornit singur spre careul nostru de 16 metri. Pelon este în apropierea lui și trimite în corner. A respins. Nu! Iovan. Și pe la Marcos, Carrasco, Archibald încearcă să retrimită în careul nostru pe care o putea valorifica. Pedrața, dar Marcos este în poziție. Iordănescu, Belodedici, spinge Schuster, dar Archibald este în offside. Până la Carrasco, centrare a acestuia, s-a lovit un apărător de-al nostru, Iordane Micheli. Archibald Micheli, apărătorul central al Barcelonei, a plecat și el acum în ofensivă. Este și Schuster acolo, dar este într-o clară poziție de offside. Marcos. Victor. Dribling al lui Victor. Încearcă să reprimească. Erau acolo și Bărbulescu și că n-a reușit să trimită o pasă exactă. Julio Alberto, fundașul stâng, a plecat de atac, l-are în față pe Belodedici și nu a reușit. Julio Alberto a respins Belodedici. Victor respinge prin Belodedici. Mingea acum a ajuns până la Balin. De aici înapoi până la Belodedici. Iovan. Steaua și Barcelona în continuare la egalitate 0-0. Pasă greșită lui Belodedici. Imprudentă pasa lui și în acest moment de mare finețe driblingurile lui Angel Iordănescu, amintindu-ne de ani în care evolua așa de frumos, atât de spectaculos pe gazon. S-a greșit, acolo este Marcos, acum
Rămâne Marcos în continuare, jocul continuă, Archibald. No, nici vorbă, nici vorbă. Din urmă cuvântul, atac al Barcelonei, vinge pentru Archibald. Vorbeam despre mediile de vârstă, media de vârstă a Stelei, 25 de ani și 9 luni, cea a Barcelonei 28 de ani și 8 luni. O diferență până la Balint, preluare prea lungă a lui Balint, minge aruncată pentru Archibald, acolo este Belodedic care a respins. Vine din spate Carrasco, este Iovan în apropierea lui, Mortela pasă, deci încearcă un nou atac prin Pedrața, de aici la Carrasco, centrarea lui Carrasco, Archibald a retrimis în careu, dar au respins apărătorii noștri. Reușim să recuperăm balonul. Majaru, preluare frumoasă a lui Majaru dintr-o poziție dificilă, îi trimite lui Belodedic. Belodedic. Echilibrul de forțe reflectat de altfel și de scorul în Spir Cluburi. Victor Carrasco. În fața lui este Bărbulescu. Vine în ajutor și Majaru, tripling reușit al lui Carrasco. Pătrundere în careua lui Carrasco și intervine foarte frumos. Ducatere unei lovituri de la 11 metri, arbitrul însă nu se lasă înșelat de prin Iovan. Acum Belodedic. Hai băieți, Gerardo. Respinge foarte frumos Belodedic până la bători în jurul punctului de la 11 metri. Se duce acolo. A sărit foarte frumos Ducadam, care a și fost faultat de Alessanco. Locul terenului duc automat la declanșarea unor atacuri sau contraatacuri foarte periculoase de către cele două echipe. Foarte frumos intervenția lui Belodedic. Radu Dor. Mai sunt câteva minute din cea de-a doua repriză de prelungire. A respins Belodedic de la marginea careului. A recuperat Carrasco. Belodedic depășit pentru o clipă, acolo este Iovan. Triplica lui Carrasco. Trecerea lui Carrasco. A respins însă Belodedic foarte frumos. Balint pasă cu călcâiul către Majaru. Hai Ducadam. Apără Ducadam! Suntem finaliști! Am câștigat cupa! Cupa campionilor europene este la București! Bucurie fără margine în rând. Competiții continentale intercluburi în mâinile fotbaliștilor români. Cupa campionilor europeni pleacă spre București în această noapte.